Bine v-am găsit la o nouă ediție a Cronicilor Astrale, o emisiune presărată cu praf de stele și multe zâmbete. Numele meu este Elena Mihaela Popescu și mă bucur să fiu din nou alături de dumneavoastră pentru a vă prezenta previziunile astrale din săptămâna 4-10 august, care aduce un amestec complex de energii astrale, unde se cere răbdare, claritate și multă diplomație. Sub influența conjuncției Saturn-Neptun și a opozițiilor tensionate cu Marte din Balanță, suntem invitați să navigăm între idealuri și realitate, între dorința de acțiune și constrângerile concrete ale vieții. Marte, planeta acțiunii, părăsește semnul Fecioarei și intră în Balanță, ceea ce transformă inițiativa directă într-o artă a compromisului și a negocierii. Totuși, opozițiile sale cu Saturn și Neptun în Berbec, ambele retrograde, avertizează că eforturile pot fi întâmpinate de întârzieri, confuzii sau blocaje psihologice. În paralel, Mercur retrograd continuă să testeze coerența în comunicare, iar Venus în Rac, proaspăt intrat în această zodie, reactivează sensibilități emoționale. De asemenea, avem și lună plină în Vărsător, care aduce o explozie de conștientizare a ideilor, a adevărului personal și a relației cu comunitatea. Aceasta este o perioadă mai potrivită pentru reflecție decât pentru acțiuni impulsive. Fie că vorbim despre relații, proiecte profesionale sau decizii personale, această săptămână cere o aliniere între inimă și minte, dar și o capacitate crescută de adaptare în fața incertitudinii. Este o săptămână a imprevizibilului și pot apărea surprize și răsturnări de situații. Aspectele predominante ale săptămânii sunt: 7 august, Marte intră în Balanță, ceea ce înseamnă că energia acțiunii și a dorinței se exprimă prin semnul echilibrului, al relațiilor și al diplomației. Dacă vorbim despre planeta Marte în astrologie, cunoscută ca fiind planeta masculinității, ea are o influență directă asupra vieții fiecăruia dintre noi, fiind considerată un simbol al energiei. Vibrația acestui astru înseamnă activitate, efort intens și inițiative care în general deschid noi oportunități. 8 august, portalul 8-8 al regalității, în care se creează un trigon între Marte în Balanță, Uranus în Gemeni și Pluton în Vărsător, denumită și Marea Trină pe semne de aer. De asemenea, avem și un sextil între Soare în Leu cu Marte în Balanță și Uranus în Gemeni. Mercur retrograd în Leu face opoziție cu Pluton retrograd în Vărsător, dar face și un frumos trigon cu Saturn și Neptun, care ambele sunt retrograde în Berbec. Aș spune că este o săptămână a echilibrului între semnele de foc, apă și aer, doar e vară și pasiunea se întețește din plin în luna august, luna vacanțelor. Dar atenție că și conflictele pot escalada cu atâtea retrograde pe cer. 9 august, opoziție Marte în Balanță cu Saturn în Berbec retrograd. 9 august, luna plină în Vărsător are loc la ora 10:54 ora României, la gradul 16:59, și această lună vă ajută să vă eliberați de vechi tipare și să pășiți pe un drum luminos pentru a vedea cum puteți servi celorlalți, Vărsătorul fiind semnul umanității. 10 august, opoziție Marte în Balanță cu Neptun în Berbec retrograd. Jupiter se află în Rac, Saturn retrograd în Berbec, Neptun retrograd în Berbec, Uranus în Gemeni, Pluton retrograd în Vărsător, Lilith în Scorpion, Chiron retrograd în Berbec, care reactivează rana de identitate. Soarele în Leu dă o personalitate luminoasă, regală, cu dorința de a străluci și de a conduce cu inima. Planeta iubirea frumuseții, Venus, este în Rac și caută siguranță emoțională în relații.
Se atașează puternic și are nevoie de conexiune emoțională reală, este romantică și nostalgică, protectivă. Venus în Rac iubește cu sufletul și are nevoie de un acasă emoțional în relații. Este ultima săptămână de Mercur retrograd în Leu, care își încheie retrogradarea pe 11 august și este recomandat să fiți mai atenți la detalii, să evitați semnarea contractelor importante și să aveți răbdare în interacțiunile cu ceilalți. Deși este o săptămână presărată cu de toate, indiferent de vreme și de vremuri, Universul are un plan pentru fiecare și întotdeauna după ploaie răsare soarele. Astrele predispun, iar omul dispune. Perioadele de mers în gol ale lunii sunt 5 august de la ora 18:28 până la ora 20:04, 6 august de la ora 20:40 până pe 8 august ora 4:18, 9 august de la ora 10:54 până pe 10 august ora 9:50. Cine dorește să își afle ascendentul poate înscrie în comentarii ora și locul nașterii pentru a-l calcula. Să trecem acum la horoscopul săptămânii. Berbec, ascendent Berbec, luna în Berbec. Deviza săptămânii pentru voi este: startul nu-i greu, oprirea e problema. Sunteți pe repede înainte în această săptămână, dragi berbeci, iar Universul tot uită să vă pună frână. La job apar idei noi, geniale sau doar zgomotoase, rămâne de văzut. În dragoste, dacă spuneți hai să vorbim, fiți pregătiți să și ascultați. Cu soarele în Leu este un timp excelent pentru proiecte artistice, performanță și social media. Sunteți în centrul atenției și carisma voastră este la puterea a treia. Atrageți oamenii ca un magnet, oportunitățile și chiar admiratoare romantice. Sunteți mai încrezători și dispuși să vă asumați riscuri. Mercur retrograd în Leu vă traversează casa 5-a și vă puteți reîntoarce la iubiri vechi, proiecte creative abandonate. Pot apărea dificultăți în comunicarea cu copiii. Evitați totuși dramatismul inutil sau orgoliile exagerate, pentru că este o perioadă intensă emoțional. Pot fi răsturnări de situație și în ceea ce privește o vacanță planificată. Venus în Rac este în casa 4-a și vă crește nevoia de siguranță acasă, ceea ce vă face hipersensibili. În această casă astrologică, Venus este puternică pentru că iubirea de familie este esențială. Iubiți cu toată ființa și aveți nevoie ca iubirea să vă fie împărtășită. Prin intermediul acestui tranzit, cei singuri își pot întâlni un partener care să îi facă să se simtă ca acasă. Iar cei aflați în cuplu se pot bucura de căminul lor frumos, decorat, sau pot petrece timp de calitate împreună cu cei dragi. Fericirea voastră începe acasă, la propriu și la figurat. De asemenea, cu Venus în Rac puteți face renovări și înfrumusețări ale casei și vă puteți îmbunătăți relația cu mama. Marte în Balanță este prezent la voi în casa 7-a a relațiilor, ceea ce înseamnă că acestea devin câmp de negociere. E greu să spuneți ce vreți, dar e și mai greu să tăceți. Accentul cade pe relații. Pot apărea tensiuni în cuplu. Lecția de învățat este cooperarea. Luna plină în Vărsător vă traversează casa 11-a. Poate apărea o ruptură sau redefinire într-o relație de prietenie, într-un grup din care faceți parte sau într-un vis mai vechi. Aveți revelații despre direcția în care vreți să mergeți în viitor. Este momentul să renunțați la visuri vechi care nu vă mai definesc.
Vă puteți alătura unei cauze noi sau unor comunități care rezonează cu valorile voastre actuale. Opoziția Marte în Balanță, Saturn în Berbec retrograd și Neptun în Berbec retrograd va aduce un conflict între dorința de independență și nevoia de armonie în relații. Saturn vă provoacă să vă maturizați emoțional, Neptun vă tulbură claritatea, iar Marte vă forțează să vă confruntați cu tensiuni în cuplu sau parteneriate. Trigonul Marte în Balanță, Uranus în Gemeni și Pluton Vărsător vă activează casele relaționale și sociale și puteți avea un succes mare în negocieri, parteneriate, colaborări. Găsiți aliați care vă ajută să vă puneți ideile în practică. Taur, ascendent Taur, luna în Taur. Deviza săptămânii pentru voi, dragi tauri, este: dacă tăceți, nu înseamnă că n-aveți dreptate, doar că aveți chef de liniște. Săptămâna aceasta sunteți maestrul zen al zodiacului. Vă enervează toată lumea, dar nici nu vă obosiți să le spuneți. Financiar, aveți ocazia să faceți o mișcare bună, dacă nu o pierdeți căutând oferta mai bună. Dragostea vine cu întrebări existențiale. Cu soarele în Leu veți pune accentul pe viața de familie și pe casă. Crește dorința de a crea un spațiu confortabil sau de a petrece timp cu cei dragi. Puteți lua decizii legate de imobiliare sau schimbări în mediul familial. Mercur retrograd în Leu vă traversează casa 4-a și reapare o discuție veche de familie sau legată de casă. Sau vi se strică routerul exact când aveți o conferință pe Zoom. Venus în Rac vă traversează casa 3-a și puteți avea vorbe dulci, dar și gânduri nostalgice. Puteți scrie poezii sau mesaje tandre, aveți un stil de scris poetic. Prin intermediul acestui tranzit vorbiți cu blândețe, sunteți mai afectuoși și uneori timizi. Iubiți modul în care povestiți despre familie, copilărie, emoții. Relațiile cu frații pot fi marcate de afecțiune, dar și dependențe emoționale. Pentru cei singuri, acest tranzit va aduce un partener cu care puteți comunica ușor sau îl puteți întâlni când faceți o călătorie cu trenul, un city break, sau, de ce nu, un frate sau o soră vă poate face cunoștință cu un partener. Cei aflați în cuplu își pot îmbunătăți comunicarea în relație, își pot pune în evidență mult mai mult limbajele de iubire sau își pot pipera relația cu un city break unde se pot relaxa în plină vară. Marte în Balanță vă traversează casa 6-a și vă poate aduce conflicte la locul de muncă. Voi veți fi mediatorii ca de obicei. Veți simți nevoia de a echilibra munca cu sănătatea. Încercați să vă păstrați starea de echilibru, lucrând cu emoțiile voastre, pentru că Balanța este semnul armoniei. Luna plină în Vărsător vă traversează casa 10-a și puteți închide un capitol profesional sau urcați o treaptă, dar cu prețul unei decizii curajoase. Unii își pot da demisia, alții pot fi promovați, iar alții își pot schimba statutul prin intermediul căsătoriei. Imaginea voastră publică suferă o transformare radicală, deveniți mult mai autentici. Pot interveni conflicte între ceea ce vreți voi și ceea ce vor ceilalți. Opoziția Marte în Balanță, Saturn în Berbec retrograd și Neptun în Berbec retrograd va aduce un conflict între rutina zilnică și dorințele mai profunde de sens sau evadare. Veți simți nevoia să faceți schimbări la locul de muncă, dar sunteți nesiguri în ceea ce vreți cu adevărat. Organizați-vă mai mult. Trigonul Marte în Balanță, Uranus în Gemeni și Pluton Vărsător vă împinge să aduceți inovații în carieră, bani și sănătate mentală. Puteți schimba strategiile de muncă, puteți adopta tehnologii noi sau schimba complet stilul de viață.
Este un moment prielnic pentru a rupe vechi tipare de gândire și a ieși din zona voastră de confort. Gemeni, ascendent Gemeni, luna în Gemeni. Deviza săptămânii. Faceți multitasking, dar cu entuziasm selectiv. Aveți 13 gânduri simultan și 3 telefoane în așteptare. Săptămâna vine cu vești bune, dar trebuie să le auziți printre toate notificările. Atenție la promisiuni aruncate cu zâmbetul pe buze. Universul vă ia în serios. Dragostea este un fel de podcast live presărat cu glume, dar și cu suspine. Soarele în Leu va aduce o perioadă activă social și intelectual. Va crește dorința de comunicare, învățare și exprimare a ideilor. Puteți face excursii scurte, veți avea interacțiuni plăcute, veți flirta mai mult. Mercur retrograd în Leu vă activează casa a treia, iar comunicarea voastră devine neclară, pentru că încercați să fiți ironici, dar și profunzi în același timp. Atenție cum conduceți mașina. Venus în casa a doua, în Rac, vă va determina să cheltuiți banii în mod emoțional. Atenție la shopping pentru suflet. Verificați-vă portofelul de mai multe ori. Cei singuri își pot întâlni un partener potent financiar sau un partener care vă încurajează mai mult, vă validează emoțiile, vă ajută să vă valorificați. Iar cei aflați în cuplu puteți să vă cumpărați împreună cu partenerul un obiect de lux sau puteți primi cadouri de lux de la acesta. Marte în Balanță vă traversează casa a cincea, cineva flirtează cu voi, dar nu știți dacă e glumă, test sau început de război sentimental. Energia voastră e creativă, jucăușă, dar pot exista tensiuni în relațiile amoroase. Aveți impulsul de a vă exprima artistic. Luna plină în Vărsător vă traversează casa noua și vă aduce revelații legate de credințe, călătorii, studii. Ceva se rupe sau se eliberează. Se încheie o călătorie, un program educațional sau o etapă spirituală. Aveți revelații profunde legate de convingerile voastre, ce mai are sens și ce nu. Posibile călătorii în străinătate. Marte în Balanță în opoziție cu Saturn în Berbec retrograd și Neptun în Berbec retrograd va aduce confuzie între dorințele voastre romantice și presiunile sociale. Posibile reveniri ale unor iubiri din trecut, dar cu neclaritate. Sunteți atrași de cineva care nu este disponibil emoțional? Recomandare: nu idealizați, cereți claritate și nu vă pierdeți în fantezii. Uranus în Gemeni vă inspiră direct, iar trigonul pe care îl face cu Marte în Balanță și Pluton Vărsător vă face magnetici, carismatici și convingători. Este timpul să lansați idei noi, să vă exprimați creativitatea și să vă asumați mai multe riscuri. Aveți o șansă mare de progres în iubire, artă, proiecte personale. Rac, ascendent Rac, luna în Rac. Deviza săptămânii pentru raci este: simțiți, deci existați. Apoi gătiți. Vă cam lovește melancolia de august. Aveți chef de amintiri, poze vechi și îmbrățișări sincere. La job aveți chef doar de pauze, dar sunteți eficienți când chiar vă puneți pe treabă. În dragoste nu vă miră dacă cineva vă citește gândurile. Ați uitat că le-ați postat cu subînțelesuri. Soarele în Leu va aduce focus pe bani, resurse și valoare personală. Va aduce posibilități de câștig, dar și tendințe spre cheltuieli exagerate. Vă puneți întrebări legate de stimă de sine și ce vă face să vă simțiți valoroși. Mercur retrograd în Leu vă traversează casa a doua și va aduce confuzie legată de bani sau valori. Atenție la cheltuielile excesive. Puteți regândi ce înseamnă pentru voi valoarea voastră personală.
Venus în Rac vă traversează casa întâi. Veți fi magnetici, dar și vulnerabili. Atrageți atenția, dar nu vreți să ieșiți din carapace. Sunteți percepuți ca fiind dulci, calzi, empatici și atrăgătoare. Aveți un farmec natural și un aer familiar. Vă exprimați afectuos și blând, sunteți protector cu cei dragi. Imaginea personală poate fi una clasică, delicată, elegantă. Cei singuri atrag iubirea ca un magnet. Puteți întâlni un suflet pereche într-un mod neașteptat, pentru că vibrația voastră înaltă face ca lucrurile să se întâmple. Îl aveți de partea voastră și pe Jupiter în Rac, care vă amplifică farmecul personal. Cei aflați într-o relație pot afla vestea venirii pe lumea unui bebeluș sau pot petrece timp de calitate alături de partener, iar doamnele Rac pot primi și cereri în căsătorie de la aceștia. Marte în Balanță vă traversează casa a patra, vă poate aduce tensiuni acasă. Faceți curățenie într-un mod pasiv-agresiv sau renovați pe fond emoțional. Confruntări emoționale în familie. Veți avea dificultate în afirmarea dorințelor personale. Luna plină în Vărsător vă traversează casa a opta. Veți avea dezvăluiri puternice în intimitate, bani comuni sau pot apărea traume ascunse. O eliberare este necesară. Confruntare cu frici profunde, dependențe, taburi. Proces de eliberare emoțională profundă prin terapie sau prin intermediul revelațiilor. Puteți experimenta o răsturnare de paradigmă în ceea ce privește controlul. Opoziția Marte în Balanță, Saturn în Berbec retrograd și Neptun în Berbec retrograd vă aduce tensiuni între carieră și familie, între ce vor ceilalți și ceea ce vreți voi. Veți avea nevoia de a dovedi că sunteți capabili, dar cu teama de a greși. Presiune profesională versus instabilitate emoțională este una dintre provocări. Recomandare: nu vă sacrificați pentru imagine. Fiți onești cu voi. Trigonul Marte în Balanță, Uranus în Gemeni și Pluton Vărsător va aduce transformări legate de casă, familie, rădăcini și intimitate. Veți simți nevoia de a schimba modul în care vă conectați cu cei dragi sau chiar să vă mutați cu locuința. Găsiți soluții inteligente pentru problemele vechi. Nu vă temeți de reinventarea spațiului vostru. Leu, ascendent Leu, luna în Leu. Deviza săptămânii pentru voi, dragi lei, este: străluciți natural, dar mai aprindeți și niște reflectoare. Este săptămâna voastră să cuceriți, să primiți aplauze. Vă puneți în valoare într-un mod spectaculos, dar nu exagerați cu dramatismul și nici cu ego-ul. Dragostea e o scenă, iar voi sunteți regizorii și actorii principali. Cu soarele în Leu fiind în domiciliu, vă simțiți energizați, în formă, vreți să străluciți. Pentru că suntem în sezonul vostru, vreau să vă urez un călduros la mulți ani și o revoluție solară plină de revelații. Este un moment bun pentru începutul personale, imagine, sănătate. Mercur retrograd în Leu vă traversează casa întâi. Voi sunteți vedeta confuziilor. Gândurile voastre nu se sincronizează cu ceea ce spuneți. Atenție la replicile teatrale. Venus în Rac vă traversează casa a 12-a și va aduce iubiri secrete sau dorință de vindecare. Iubiți în tăcere, poate chiar în moduri ascunse sau karmice. Aveți nevoie de iubire care transcende lumea materială, spirituală. Puteți atrage relații secrete sau imposibile. Aveți darul de a iubi profund și vindecător. Pentru cei singuri, acest tranzit va aduce o iubire la secret, departe de lumina reflectoarelor, o iubire adolescentină,
pe care simțiți nevoia să o trăiți doar voi și partenerul. Iar cei care sunt într-un cuplu, Venus în Rac îi ajută să-și petreacă timp doar în cuplu. De asemenea, și relațiile interzise sunt în vizor. Marte în Balanță vă traversează casa a treia. Va aduce argumente, ironii, dezbateri, dar totul ambalat frumos. Aveți grijă cu dați lecții, veți fi mai diplomatici în comunicare, dar veți avea și o posibilă luptă între ceea ce spuneți și ceea ce simțiți. Luna plină în Vărsător vă traversează casa a șaptea, vă aduce adevăr în relații. Relațiile de cuplu sunt puse sub lupă, iar adevărurile ascunse ies la suprafață. Pot apărea separări, divorțuri, dar și uniuni neașteptate. Este momentul să redefiniți ce înseamnă pentru voi echilibrul în relație. Opoziția Marte în Balanță, Saturn în Berbec retrograd și Neptun în Berbec retrograd vă aduce confuzie mentală, dificultăți în comunicare, mai ales în parteneriate. Posibil să simțiți că pierdeți controlul în fața haosului cotidian. Provocare decizii importante amânate și ca recomandare ascultați, nu reacționați. Trigonul Marte în Balanță, Uranus în Gemeni și Pluton Vărsător vă aduce comunicare explozivă, idei fulgerătoare și contacte puternice. Este un moment grozav pentru promovare, învățare, networking. Veți atrage susținători prin cuvintele voastre. Fiți curajoși. Cine trebuie să audă, va auzi. Spuneți adevărul. Fecioară, ascendent Fecioară, luna în Fecioară. Deviza săptămânii pentru voi, dragi Fecioare, este: nu sunteți critici, sunteți foarte atenți. Aveți o minte ageră, dar aveți grijă să nu vă obosiți inima cu toate detaliile. Săptămâna aceasta aduce șansa unui nou început profesional sau personal. În dragoste, renunțați la to-do list și bucurați-vă de acum. Soarele în Leu vă activează casa introspecției și a subconștientului. Simțiți nevoia de retragere, reflecție, vindecare. Se încheie o etapă și vă pregătiți pentru un nou început, unul mult mai luminos. Mercur retrograd în Leu vă traversează casa a 12-a. Vă luptați cu gânduri vechi, frici și poate regrete. Nu le raționalizați, doar observați-le. Venus în Rac vă traversează casa 11-a, vreți susținere de la prieteni, dar simțiți că nu vă înțelege nimeni. Sunteți loiali prietenilor, dar și sensibili la respingere. Căutați grupuri și comunități în care să vă simțiți în siguranță emoțională. Iubiți cauzele umanitare legate de copii, protecție, familie. Puteți atrage prieteni protectori sau chiar un partener printre prieteni. Pentru cei singuri, acest tranzit vă poate aduce un suflet pereche pe care îl puteți cunoaște prin intermediul prietenilor. De exemplu, mergeți la o petrecere a unui prieten și acolo vă întâlniți marea dragoste. Sau viitorul partener mai întâi vă devine prieten și apoi intrați împreună cu acesta într-o relație serioasă. Pentru cei aflați în cuplu, vă puteți face planuri de viitor împreună cu partenerul sau veți merge la petrecere ale prietenilor unde vă veți simți excelent. Marte în Balanță vă traversează casa a doua, vă aduce agitație financiară, dar și motivație. Faceți bani, dar aveți și frustrări. Căutați echilibrul. Luna plină în Vărsător vă traversează casa a șasea, veți afla adevărul despre muncă și sănătate. Ceva trebuie schimbat în rutina voastră zilnică. Ascultați-vă mai mult corpul. Această lună plină poate aduce încheierea unui loc de muncă, a unui obicei toxic sau a unei rutine dezechilibrate. Este timpul să vă revoluționați stilul de viață, alimentație, somn, organizare.
Pot apărea posibile probleme de sănătate care semnalează nevoia de eliberare mentală sau fizică. Atenție la somatizări. Opoziția Marte în balanță, Saturn în berbec retrograd și Neptun în berbec retrograd va aduce nesiguranță legată de bani, investiții, încredere în ceilalți. Vă poate aduce tensiuni în relațiile apropiate. Ca și provocare, vă puteți simți folosiți sau neapreciați. Recomandare: nu faceți compromisuri financiare din vinovăție. Trigonul Marte în balanță, Uranus în Gemeni și Pluton vărsător va aduce transformare în modul în care gestionați resursele, banii și valorile personale. Puteți începe un nou proiect de business sau să investiți în ceva tehnologic. Acțiunile voastre dau roade dacă sunt aliniate cu noul. Balanță, ascendent balanță, luna în balanță. Deviza săptămânii pentru voi este: decideți repede după ce vă gândiți vreo 4 zile. Este o săptămână cu alegeri. Dintre două opțiuni aparent identice, veți alege pe a treia. La locul de muncă, diplomația voastră vă salvează din situații tensionate. În dragoste, farmecul vostru natural face ravagii. Doar aveți grijă cui zâmbiți, că poate vă ia în serios. Soarele în Leu va aduce o perioadă favorabilă socializării, cercurilor de prieteni și proiectelor de grup. Puteți ieși mai mult în evidență în mediile sociale. Aveți dorința de a contribui sau de a schimba ceva în comunitate. Mercur retrograd în Leu vă traversează casa 11-a, reapare cineva din vechiul vostru grup sau un vis pe care l-ați abandonat. Pot apărea răsturnări de situație în planurile voastre de viitor sau în relațiile de prietenie. Venus în Rac vă traversează casa 10-a, veți avea emoții amestecate în carieră. Puteți simți presiune de a arăta ceva ce nu simțiți pe deplin. Atrageți succesul prin blândețe și intuiție și oamenii au încredere în voi. Pentru cei singuri, acest tranzit al lui Venus în Rac va aduce un partener care lucrează într-o instituție publică sau îl întâlniți când pur și simplu mergeți să depuneți niște documente la vreun ghișeu sau o persoană cu funcție înaltă. Cine știe? Cei aflați într-o relație de cuplu pot să decidă să își depună actele de căsătorie sau își pot reînnoi jurămintele. Marte în balanță vă traversează casa 1. Aveți energie, dar sunteți și confuzi. Ceva în voi vrea să acționați, altceva din voi vrea liniște. O perioadă intensă cu accent pe acțiune personală, dar și multă presiune. Luna plină în Vărsător vă traversează casa 5-a, casa dragostei, a creației, a copilului interior. Va fi o finalizare sau o criză într-o relație de iubire, mai ales una neoficială. Puteți simți nevoia de a vă exprima creativitatea într-un mod radical și diferit. Relația cu copiii poate avea de suferit, pot interveni conflicte sau revelații. Pentru doamne, această lună vă poate aduce o sarcină neașteptată sau o încheiere a unei perioade fertile. Opoziția Marte în balanță, Saturn în berbec retrograd și Neptun în berbec retrograd va aduce tensiuni interioare. Sunteți între dorința de armonie și nevoia de schimbare. Marte în semnul vostru vă dă chef de acțiune, dar opoziția vă poate face nesiguri. Ca și provocare pot izbucni crizele de identitate și impulsivitatea în relații. Recomandare: faceți alegeri conștiente, nu reacții de moment. Trigonul Marte în balanță, Uranus în Gemeni și Pluton în Vărsător vă aduce un moment în care puteți acționa cu încredere, claritate și magnetism, ieșiți mai mult în față. Scorpion, ascendent în Scorpion, luna în Scorpion. Deviza săptămânii pentru voi, dragi scorpioni, este: știți mai mult decât spuneți
și spuneți mai puțin decât pare. Săptămâna aceasta sunteți Mister Quiz de magnetism. La locul de muncă nu subestimați o propunere venită de la cine nu vă așteptați. În iubire cineva vă provoacă exact cum vă place. Soarele în Leu vă pune accentul pe carieră și statut social. Poate apărea dorință de afirmare profesională sau recunoaștere. Este o perioadă bună pentru a vă susține poziția cu încredere. Cu Mercur retrograd în Leu, vă traversează casa a 10-a. Revin chestiuni din trecutul profesional. Aveți grijă cum comunicați la locul de muncă, nu toți înțeleg sarcasmul subtil. Tranzitul lui Venus în Rac vă traversează casa a 9-a. Vreți conexiuni mai profunde, spirituale. Puteți simți nevoia să fugiți undeva unde emoția e recunoscută. Veți fi mai atrași de alte culturi, alte tradiții sau filozofii care vă pun sufletul pe primul loc. Iubiți să călătoriți acolo unde simțiți conexiuni sufletești. Aveți convingeri emoționale profunde, iubiți să credeți în ceva. Puteți iubi oameni din alte țări sau culturi. Iubirea este o călătorie a sufletului, nu doar o relație. Pentru cei singuri, acest tranzit va aduce iubiri de la depărtare din străinătate. Vă puteți muta într-o altă țară împreună cu partenerul sau vă poate aduce un partener cu concepții de viață diferite de ale voastre, care vă poate fi precum un profesor. Pentru cei aflați în cuplu pot apărea vacanțe în străinătate. Marte în Balanță vă traversează casa a 12-a și va aduce agitație interioară. Meditați și eliberați-vă de stresul acumulat. Energia voastră interioară este în transformare. Luna plină în Vărsător vă traversează casa a 4-a și va aduce revelații despre familie, rădăcini sau casă. Prin intermediul acestei luni pline se încheie un capitol familial sau locativ. Poate interveni o mutare, renovare și o eliberare emoțională de trecut. Puteți avea revelații despre traume sau dinamici din copilărie care vă țineau blocați. Este o perioadă de eliberare karmică a neamului vostru sau de deconectare de tipare familiale. Opoziția Marte în Balanță, Saturn în Berbec retrograd și Neptun în Berbec retrograd va aduce confuzie în domeniul muncii sau sănătății. Posibile stare de anxietate sau nevoie de retragere. Provocare. Lupta interioară între a controla tot și a lăsa lucrurile să curgă. Recomandare. Faceți pași mici. Nu vă supra-solicitați mental sau fizic. Trigonul Marte în Balanță, Uranus în Gemeni și Pluton în Vărsător va aduce o eliberare a traumelor mentale vechi. Puteți rupe legături karmice, puteți vindeca frici și puteți deveni mai autentici. Este un moment bun pentru terapie, retragere creativă, visare activă. Ascultați-vă vocea voastră interioară. Săgetător, ascendent Săgetător, luna în Săgetător. Deviza săptămânii pentru voi, dragi săgetători: viața este o aventură cu Wi-Fi-ul preferabil. Sunteți într-o stare de hai să mergem, chiar și când nu știți unde. Vă prinde bine energia aceasta, mai ales la proiectele lăsate în stand-by. Aveți o dorință nebună de evadare, poate de o excursie spontană. În dragoste lucrurile devin fie intense, fie amuzante sau ambele. Soarele în Leu vă activează dorința de expansiune, călătorii, studii. Puteți simți nevoia de libertate, explorare sau învățare. Este o perioadă bună pentru a vă lărgi orizonturile spirituale sau intelectuale. Mercur retrograd în Leu vă traversează casa a 9-a. Va aduce răzgândiri legate de călătorii, examene sau viziuni de viață. Venus în Rac vă traversează casa a 8-a. Aveți emoții intense și atașamente greu de gestionat. Pot apărea pasiuni secrete sau frici legate de pierdere. Iubiți profund, intens, cu multă emoție și atașament.
Aveți nevoie de conexiuni intime emoționale, nu doar fizice. Vă puteți vindeca prin iubire, dar puteți fi răniți ușor în relații. Posibilă moștenire sau beneficiu prin partener, familie sau rude. Pentru cei singuri, acest tranzit vă poate aduce un partener de cuplu bogat, care vă pune mai mult în valoare. Cei aflați într-un cuplu pot face investiții alături de partener sau pot lua un credit pe numele amândorura. Marte în balanță vă traversează casa 11 și vă aduce tensiuni în grupuri. Vreți dreptate, dar toți par prea ocupați cu compromisuri. Luna plină în Vărsător vă traversează casa 3-a. Aveți un mesaj de spus sau unul de înțeles. Fiți sinceri și atenți la detalii. Puteți rupe o relație tensionată cu un frate, soră sau vecin. Schimbați modul în care comunicați, de la conformism la autenticitate. Puteți descoperi informații surprinzătoare sau un adevăr ascuns. Atenție și la drumurile scurte. Opoziția Marte în balanță, Saturn în berbec retrograd și Neptun în berbec retrograd va aduce relații de prietenie sau planurile de viitor sunt puse la încercare. Provocare, idealuri false, promisiuni nerealiste. Recomandare. Petreceți timp cu cei care vă susțin real, nu doar aparent. Trigonul Marte în balanță, Uranus în Gemeni și Pluton în Vărsător va aduce o activare puternică a zonei sociale și de viitor, prieteni, rețele, idealuri. Puteți întâlni oameni care vă deschid noi direcții de viață. Este momentul să vă implicați în ceva colectiv. Viitorul vostru începe cu oamenii care vă inspiră azi. Capricorn, ascendent Capricorn, luna în Capricorn. Deviza săptămânii. Munciți ca să vă permiteți să nu răspundeți la telefon uneori. Sunteți într-o perioadă de concentrare maximă. Săptămâna vine cu multe rezultate. În dragoste aveți nevoie de un partener care să înțeleagă pauzele de lucru și pe cele emoționale. Weekendul va aduce multe revelații. Soarele în Leu va aduce focus pe transformare, intimitate, resurse comune. Vor fi posibile momente de intensitate emoțională sau schimbări financiare. Veți avea dorința de profunzime în relații. Mercur retrograd în Leu vă traversează casa 8-a. Vă gândiți mai mult la trecut, la loialitate, la ce înseamnă să vă implicați total și totuși ceva e blocat. Dar de săptămâna viitoare își reia mersul direct și se mai liniștesc lucrurile. Venus în Rac vă traversează casa 7-a. Relațiile devin mai sensibile, dar și mai importante. Vă doriți mai multă tandrețe. Căutați un partener blând, protector și emoțional disponibil. Relațiile de lungă durată sunt foarte importante. Iubiți cu loialitate, dar puteți deveni hipersensibili sau defensivi. Cei singuri își pot întâlni un suflet pereche care vă respectă nevoile emoționale, nu doar pe cele fizice. Este un moment prielnic pentru a vă îndrăgosti și a intra într-o nouă relație. Cei aflați într-o relație pot petrece timp de calitate și romantism alături de partener. Marte în balanță vă traversează casa 10-a și vă aduce energie profesională intensă. E ca și cum vreți să urcați, dar liftul e ironic. Luna plină în Vărsător vă traversează casa a 2-a. Veți avea revelații legate de bani, valoare personală, stimă de sine. Ce meritați se arată clar acum. Posibilă schimbare în situația financiară, încheierea unui job, proiect sau sursă de venit. Aveți revelații despre ceea ce înseamnă cu adevărat valoarea voastră personală. Este momentul să renunțați la munca sau relațiile care nu vă onorează valoarea. Marte în balanță face o opoziție cu Saturn în berbec retrograd și Neptun în berbec retrograd și va aduce confruntare între viața profesională și cea personală. Apare lipsa de recunoaștere sau confuzie în direcția profesională. Provocare, nu știți ce vreți și vă temeți să luați o decizie greșită. Recomandare,
recalibrați-vă scopurile pentru a avea claritate și performanță. Trigonul Marte în Balanță, Uranus în Gemeni și Pluton Vărsător vă aduce în prim plan cariera voastră. Dacă vreți să vă schimbați direcția sau să reformați ceva profesional, acum este momentul. Aveți susținere cosmică să vă afirmați puterea. Vărsător, ascendent Vărsător, luna în Vărsător. Deviza săptămânii pentru voi este: logica voastră e bună, dar intuiția este mai rapidă. Săptămâna vine cu idei trăsnite, dar și cu o oportunitate neașteptată. Veți avea sentimentul că totul se aliniază brusc. Nu vă panicați, e normal și pentru voi din când în când. În dragoste este o perioadă bună să fiți sinceri. Mercur retrograd în Leu vă traversează casa a 7-a. Fosta poate reapărea. Sau o conversație nerezolvată își cere dreptul la replică. Soarele în Leu vă activează casa relațiilor. Posibile momente importante în cuplu, pasiune, dar și conflicte de ego. Este nevoie de echilibru între eu și noi. Venus în Rac vă traversează casa a 6-a. Aveți nevoie de armonie la locul de muncă, dar sunteți mai obosiți emoțional decât recunoașteți. Sunteți mai grijuli în mediul de lucru, atrageți armonia prin empatie și ajutor. Aveți nevoie de un mediu de lucru cald, sigur și calm. Iubiți modul în care aveți grijă de ceilalți, dar aveți grijă să nu vă sacrificați complet. Ritualurile zilnice care vă hrănesc emoțional vă mențin echilibrați. Pentru cei singuri, acest tranzit vă poate aduce un partener de la locul de muncă sau un suflet pereche care vă susține emoțional. Iar pentru cei aflați în relație, veți face mai multe lucruri pentru viața de cuplu, poate veți merge la spa, saună și veți aduce un plus de relaxare în relația voastră. Marte în Balanță vă traversează casa 9-a. Ideile voastre sunt provocatoare, dar le exprimați diplomat. Călătoriile pot fi obositoare. Aveți dorința de a lupta pentru principii. Energie orientată spre activism sau cauze sociale. Luna plină în Vărsător vă traversează casa 1, este despre voi. Despre ceea ce alegeți să lăsați să plece și ceea ce vreți să rămână. Simțiți o nevoie acută de a fi autentici și vă schimbați atitudinea, look-ul, stilul personal, poate chiar numele. Puteți rupe legături cu persoane sau contexte care nu vă mai reprezintă. Vă simțiți sufocați de așteptările altora, vreți să fiți voi, nu o etichetă. Posibil debut sau încheiere de relație care vă schimbă percepția despre sine. Opoziția Marte în Balanță, Saturn în Berbec retrograd și Neptun în Berbec retrograd va aduce neînțelegeri în comunicare, gânduri confuze, lipsă de viziune clară. Provocare, dificultatea în a vă susține ideile. Recomandare. Răbdare. Revizuiți-vă ce vreți cu adevărat să învățați sau exprimați. Trigonul Marte în Balanță, Uranus în Gemeni și Pluton Vărsător vă aduce explozie de idei și regenerare personală. Puteți avea revelații puternice despre cine sunteți și unde vreți să mergeți. Studiile, călătoriile sau proiectele internaționale sunt favorizate. Sunteți în plină transformare. Aveți curajul să renunțați la vechile obiceiuri. Pești, ascendent Pești, luna în Pești. Deviza săptămânii pentru voi este: visez, deci exist. Restul e zgomot. Sunteți cu capul în nori, dar inima voastră este ancorată în realitate. Inspirația curge, mai ales în artă sau relații. Aveți grijă să nu fiți distrași de iluzii. Nu tot ce strălucește este manifestare cosmică. În iubire aveți parte de emoții sincere, poate și de poezie. Soarele în Leu pune accentul pe muncă, sănătate și organizare. Este o perioadă potrivită pentru a vă ocupa de sarcinile zilnice cu mai multă pasiune și pentru a adopta un stil de viață mai echilibrat.
Mercur retrograd în Leu vă traversează casa a 6-a și va aduce confuzie la job, dar și în rutina zilnică. Simțiți că viața vă obosește și aveți nevoie de o reconfigurare a traseului. Venus în Rac vă traversează casa a 5-a și va aduce emoții profunde în iubire. Puteți iubi poetic sau puteți cădea în capcana atașamentelor. Iubiți profund, romantic și aveți tendința de a vă atașa repede, precum un copil. Relațiile romantice sunt trăite intens și pot deveni dramatice. Aveți un simț artistic pronunțat, vă place să creați din emoție, scris, artă, decor. Puteți fi un părinte cald și protector. Pentru cei singuri, acest tranzit vă poate aduce un partener romantic, senzual, cu care puteți începe o relație, iar pentru cei aflați în cuplu, relația voastră va fi condimentată cu multă pasiune. Marte în Balanță vă traversează casa a 8-a și va aduce energie sexuală și psihologică intensă. Puteți fi confuzi în relațiile intime sau cu banii comuni. Luna plină în Vărsător vă traversează casa a 12-a și va aduce o revelație profundă, final de etapă spirituală sau de suferință emoțională. Posibile revelații prin vise, meditație, introspecție. Apare nevoia de izolare, liniște, deconectare. Vindecare profundă a traumelor din trecut sau a blocajelor karmice. Opoziția Marte în Balanță, Saturn în Berbec retrograd și Neptun în Berbec retrograd va aduce tensiuni legate de bani, intimitate, control. Puteți simți că nu sunteți văzuți sau valorizați în relații. Provocare: frica de pierdere, confuzie financiară. Recomandare: fiți atenți la cine vă administrează resursele. Trigonul Marte în Balanță, Uranus în Gemeni și Pluton în Vărsător va aduce transformare profundă a psihicului, relației cu banii altora, intimității și încrederii. Puteți avea insight-uri psihologice puternice și vindecare prin adevăr. Aveți curajul să rupeți lanțurile mentale. Acestea au fost previziunile astrologice ale săptămânii 4-10 august. Vă mulțumesc cu recunoștință pentru vizionări și în numele echipei Tele7 ABC și a echipei Cronicilor Astrale vă doresc să aveți o săptămână cu abundență, umor, generozitate, ușurință în tot și în toate, seninătate și tenacitate. Să vă distrați, să vă relaxați și să vă bucurați de vacanțe. Toate cele bune, la revedere!